care se ocurizați la umbră. Am venit la plaja asta, nu departe de hotel. După dealul ăsta e hotelul nostru. Am închiriat iarăși un scooter și am decis să nu mai mergem în coron, pentru că durează 5 ore să mergem, 5 ore să venim și și scump. Practic pierdem 10 ore numai pe drum. Poate altă dată. Se-a făcut planul dinainte. Și insulele alea care vreau eu să le văd, de fapt, sunt sudul Palawanului Balabac. Hai la desi. Dați-vă și voi aici ce clădiri. Din păcate trebuie să fiu atent că aici sunt foarte multe localuri care au muzică și nu vreau să-mi iau copyright. De-aia nu pot să filmez peste tot. Să încerc să filmez de aici din unghiul ăsta. Aici sunt niște hoteluri foarte faine. Foarte, foarte faine, dar cred că sunt și prezii pe măsură. E plin de străini aici. Dacă merg mai 20 de metri, iarăși se aude muzică. Deci chiar trebuie să opresc camera, din păcate. Da, am trecut de zona de muzică, în sfârșit pot să filmez din nou. Aici ceva căsuțe. Cred că-s mai ieftine așa să stai aici, deși e super tare. Că vezi asta direct. Și auzi marea. Aici e un zipline care e de pe insula aia, pe o clădire aici. Să vedem cât pot să filmez fără să înceapă muzica iarăși. Peste tot e muzică. Da, am renunțat să merg în coron pentru că durează 5 ore să merg, 5 ore să vin. După aia mai trebuie să stau o zi acolo. Altă cazare, alt hotel. Ajung la vreo 300 de euro numai așa. Pentru o zi de coron. Și durează mult, 5 ore să mergi cu feribotul și 5 ore să te întorci. Eu sunt copil mic după mine, nu prea e ușor să plimbi pe copil de 5 ore pe mare ocean. Aici e caiac, dacă vrei să închiriezi, cu 200 de pesos. Aici devine mai sălbatic. Nu știu dacă se vede hotelul ăla alb de acolo. Ne-am împrietenit cu proprietarii și ne-au zis să mergem să-i vizităm. Au fost ieri cu noi în tura aia de insule. Toate insulele astea au plăji foarte, foarte, foarte faine, sălbatice. Cred că o să mergem mâine în alt tur, în alte insule. Că sunt mai multe tururi. Turul A, B, C, D. Și fiecare tur are alte plaje, alte insule. Sper că n-au muzică aici. Interesant. Drăguțe căsuțele astea. Părerea mea îi, după ce am văzut Boracay, că mai bine ar fi să taxezi numai pe Palawan. N-are rost să mergi în Boracay. Adică eu am mers că nu știu, s-a făcut foarte bună reclamă la Boracay, dar e mică și nu prea are multe de oferit în comparație cu Palawanul, care chiar are foarte mult de oferit. Deci ce are Palawan, deci are tot ce are Boracay, dar Boracay nu are ce are Palawan. Ce fain arată aici.
sper că nu se mai aude muzica din fundal, din spate, de la recepție. Acolo e recepția undeva și pun muzica. Asta e cea mai mare temere a mea, muzica. Bine, fraților, se pare că nu pot să filmez după colțul ăsta și e o stâncă super faină, pentru că se aude muzică de la localul ăsta și nu vreau să-mi iau copyright. Chiar e păcat că nu pot să filmez unele locuri numai din cauza muzicii. Și eu nu mă chinui să le editez, să scot muzica din fundal. Asta e, o să fac o altă filmare numai pentru mine, ca o amintire. Na, sper că v-a plăcut, o zi faină să aveți. Ciao!